E ok. Mhm. Ne ridicăm la 3 frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil pentru noi. 1, 2, 3. La 3 îl invităm în fața noastră pe Sergiu. 1, 2, 3. Ok. Cum apare? Este el, apare mai multe, mă plimbă, am mai multe imagini, dar încerc să mențin stabilă legătura cu el și să iau acordul. Ok, îl avem. Mhm. Vin mai multe lucruri. Vine imaginea lui ca fiind soldat de naziștilor. Și vine și un vultur prin fața noastră, între noi. Și pe urmă se așterne, se pune, se așează pe brațul Mhm. soldatului. E E- locotenent, de fapt. Este vulturul acela nazist? Da. Forțele speciale? Uh, nu este sesul ăla, nu. Mhm. Dar tot o persoană destul de importantă, cu un rang Mhm. înalt. Acum a convenit și a făcut prezența, stă deoparte, e foarte drept, cu o ține voltur pe mână și așteaptă. E o variantă de-a lui, e el de atunci. Mhm. Mhm. Cristina. Ok, Mhm. pot să zic? Da, da, da. Așteaptă, fiindcă am toate suferințele de acum pe care le are punțile, stările depresive sunt de acolo, vin de acolo. Toate stările el le canalizează a celor care au fost omorâți și supus unor experimente, torturi, de fapt, mai mult decât experimente. Nu erau în laborator, ci torturi erau mai mult. Cât experimente de cât poți să reziste. Le ia, pur și simplu el le observa atunci, le canaliza, le stoca pe toate. Așa cum le dă drumul. E ca și cum le are pe toate înăuntru și în momentul în care canalizează toate astea, îi vine să vomite, stă în genunchi în poziția fetusului și vomită într-una energiile astea. Vrea să le dea afară. Cristina, în acel moment când el tortura, cine se afla în metafizică alături de el? Păi el îl tortura, el stătea alături și A, se uita. el El, doar din era... contră. Mhm. Nu el ca parte subliminală stătea alături, atunci erau dracu reptilieni, Mhm. cei care acționau El pur și uneori simplu și canaliza și în posesii. mhm, înregistra toate. Da. Era, nici nu putea să stea, era țeapăn într-un fel. Mhm. Blocat. Da. Cristina, scanează mai întâi. La 3 punem, Da. Pe pauză. înghețăm Da. timpul și spațiu. 1, 2, 3, nimic nu se mișcă. Da. Scanează mai întâi frecvența reprezentanților luminilor întunecate inferioare. 1, 2, 3. Ok, o acvelă foarte mare. Acvilă. Da, o acvilă foarte mare. Vulturul ăsta Mhm. foarte, foarte mare, care în momentul de față a venit
ca steagul României. Asta e ce are principal contractul. Mhm. În spate este un arhon la conducere. Vultul reprezintă arhonul. Nu, sunt separați. Separați. Da. Mhm. Mai sunt și dracuri reptilieni, dar vin prin ei, prin cei doi. Mhm. Bine. Cristina, mergem la 3. În acel moment când se formează pentru prima dată puntea cu acest vultur. 1, 2, 3. Ok, în America de Sud. Acvila asta, vulturul ăsta, aparține dragonul șarpelui în aripat de aici. Mhm. Aici ăla pentru prima oară în contact cu ei. Se află și acest șarpe înaripat. Are vreo legătură până în prezent cu el? O parte, da, încă păstrează amprenta lui, semnătura lui, posesia sigilului. Încă păstrează toate sigilele entităților pe la care au trecut active, tocmai ca să-l amprenteze. E aceeași frecvență pe care o poate simți, de exemplu, supărarea, dar prin toate filtrele entităților și ei au filtre cu frecvențe diferite, nuanțe diferite și e undeva la limita nebuniei în Mhm. lucrul ăsta. Practic e un spectru întreg. Da, te rupe mental. Bine, Cristina, mergem mai întâi la acel moment când acest vultur, șarpe înaripat, intră în câmpul lui. 1, 2, 3, care Ok, să împrejureze. scopii. Ai un băiat și o fetiță care se joacă de băștinași de acolo. O prins un șarpe. Aș să uită la el cum o să joacă cu bățul și cu Mhm, șarpele. Îl descoperă, se sperie. Ok, din spate văd că sunt observați de entități. mhm. Pe Astea această, entitățile pământului, ei sunt cumva în junglă, spune. uh, în acest moment, pe frecvența fricii, să faci careva legătură. Nu, mai târziu, ei sunt urmăriți, sunt Mhm. de acolo urmăriți și ajung în sat. Și este o adunare, toți oamenii adunați sunt adunați. Au prins un străin și vor să-l execute. Ok, se adună să ia energie de la toată lumea de acolo. Numai că nu înțeleg cum vrea să le execute, fiindcă, Este un ritual executat de execuție. da, sacrificiul zeilor, mm, îl aduce tribut zeilor. Văd având o mașină, oamenii ăștia. E ca și cum are un jeep. Au venit aici cu oamenii din străini locului. Sunt în jeep.
și se uită la Jeep ca și cum ar fi ceva mașini, ca și cum, Extraterestru, da. da, un animal. Și atunci pe omul ăla îl ard și încearcă mașina asta să o facă să funcționeze ca și cum ar fi un animal. Ulei. Ok, ei intră în mașină copiii aia doi și să omorâți că iarsă mașina. Mhm. L-au sacrificat pe cel om străin prin ardere și au sacrificat și animalul, care îl socoteau că este și el o ființă, adică mașină. Amândouă. Amândouă. Și ei au fost sacrificați împreună, fără să înțeleagă, da, că erau înăuntru acestei mașini. Da. Toată această, toată această procedură, acest sacrificiu este pentru care entitate? Șarpele n-a lepat. Șarpele înaripat. Este o modalitate de a strânge energie din toți localnici, da? Prin executarea, prin această executare să duce la o stare de frică. Îl ia și lor frica prin momentul în care lor le era frică că era un om străin, Mhm, că era animalul ăla de fiară, de metal. Nu înțelegeau, erau plini de frică și în momentul în care ei o ars, s-a ridicat și frica lor odată cu salvarea prin foc, prin mhm, jertfă. Credea că nu o să-l mânie pe zeul lor dacă au făcut arderea asta, ca și cum să socoată că pământul nu este încălcat, mhm. este încă curat și ei sunt protejați. Cum este Sergiu urmărit după trecerea? Cultura asta tot îmi pare că ia sufletele Le uh, captivează, da? copiilor, da. Le ia și le duce la șarpe, el e un intermediar. E animalul de companie a Mhm. entităților. Dar entitatea principală care este? Acolo șarpele n-are pat, în această viață, acum are un arhon. Mhm. Bineînțeles, arhonul este sub tutela lui Yahweh. Ia. Da, lucrează aici pentru Yahweh, arhonul. Ascensează în următoarea lui încarnare, a 3, 1, 2, 3, Ok, Guatemala. Guatemala iarăși. Ok, tot aici ai fructe. Ok, mai sunt și aici câteva lupte, sunt teritoriale. Mm, Sunt și animale sălbatice care vin din pădure, mai multe pericole la care trebuie să aibă grijă. Scenariul este local. Ok, după care are parte de creștinism, vine creștinismul și nu înțeleg energia respectivă. Ei îl primesc pe Iisus, dar așa cu o tragere de inimă. Ca o enigmă, da? Nu. Da, mai trebuie să treacă câteva generații ca să fie amprentat tot. Este impus Isus, da? Este și Da, mai aici o... mult le este teamă de străini, cumva de cei care propovăduiesc creștinismul. Merge în altă încarnare, unde este ceva Să, deosebit. să mă uit după tiparul energetic de mâncare, de Da, extragere.
Da. Ce anume i-a dat predominant? Ok, de aici i-a dat, a început să dea lupte tip armată, gherilă, revolt, încet, încet l-a impregnat cu o energie de armată, de revoltă. O trecut și pe la americani, în America de Nord. Mhm. Acolo a trecut cu capiile roșii împotriva americanilor. Mereu în antiteză, împotriva cuiva. Dar tot ca observator. Pe parte era legat. Ca pirug, ok, asta, faptul că ei atunci, omul ăla a fost regat pirug și a fost ars, ei pe urmă așa erau cumva, e un fel de implant, e ca și cum ar fi țeapă în pirugul ăla cu multe unii pe lângă legat. Mhm. Sergiu observă toate consecințele. Da, observă, nu-i vine să creadă. Adică simțea că se duc de mai de mult, dar nu-i vine să cred cumva cum ai lucrat cuantic entanglement-ul. Fierle, zici că de ce trebuia să țin minte ce am făcut atâtea vieți în urmă. Pe toate Pentru sunt un asta lanț. ai Este, revoltat că pentru asta să folosesc ei de necazurile da, mele și le amplifică. da, pentru a le... Ok, el nu percepe de ce face cu energia entitățile, că le mănâncă, ca și cum îl direcționează, îl simte în momentul ăsta. Bine, Cristina, la 3 îi deschidem un ecran, 1, 2, 3 și proiectez pe ecran ce face cu energia lui proprie entitățile. La 3, 1, 2, 3, Ok, vede cum, ok, vede acum toate erorile. mhm, Stă așa cu capul într-o parte, își ascunde privirea, dar totuși se uită, e oripilat. Ce fel de scene poate să vadă, cum poate să hrănească. Adică e ca și cum s-ar hrăni cu sânge peste tot, scene horror. Acum la ce se uită. mhm. Bine, la 3 elimin acest ecran, 1, 2, 3, este un pic mai conștient, E mai conștient, adică, da, zice că mhm. mi-a adus asta în față, da. Văd ce mi-a făcut, văd cum m-a ținut și cum m-a amprentat. Cristina, ne întoarcem la 3 până acel moment, până a fi momentul când el este în acea încarnare, în momentul preîncarnal. 1, 2, 3, îl observi până Da, se încarna ca copil în America de Sud. da, nu suntem într-un spațiu de preîncarnare, suntem în atmosferă, Este prin prima lui, ca om. Oh, ca, ok, are 138 de vieți, e tânăr, poate subliminal este tânăr aici, foarte, proaspătă. foarte tânăr. Da,
Cristina, ne apropiem împreună cu Sergiu de el, singur, la 3, 1, 2, 3. Îi permitem să scaneze câmpul lui Sergiu, îl percepe că este înrudit, că este el, Da, este, da. se prezintă și îi propune să-i facă cunoștință cu careva din experiențele care le-a primit timp de 138 de încarnări. Și că se arăt tot ce am văzut, nu? Și Da, tot ce mai știu. da, toate experiențele lui de atunci și până în ziua de astăzi, care pentru el este un viitor îndepărtat, la 3. 1, 2, 3. Ok, el e ca un lupșor, el. E Este din ADN-ul are de la Canes. Un lup. Canes. Îi oferă așa, gen să plânge. Mhm. Îi oferă informații. Le-a primit. Întreabă, îi pot eu prezenta careva informații pentru a ști despre acele posibilități care oferă experimentarea pe Terra, despre condițiile. Da, dacă tu ești mai bătrân, zice că da. Dacă tu ești o parte subliminală mai experimentată. Bine, la 3 îi prezint o informație care poate fi benefică pentru starea de un început de experimentare pe Pământ. 1, 2, 3. Sunt condițiile, sunt toate posibilitățile lui, Mai toate. îmi place. Da. O adulme că își face așa blănița, o integrează. Mhm. Ok, o la forma umană. Platforma Acum, umană. Are informația necesară pentru a conștientiza ce înseamnă a oferi puterea lui proprie entităților în momentele de criză, de șoc informațional negativ, fie emoții negative, fie șoc legat de durere fizică. ok, da, înțelege ce înseamnă acord, ce înseamnă acord Mhm, când ceri, când menții o frecvență joasă a unei traume, dacă nu te eliberezi de ea, înțelege că și experimentarea e pe o frecvență joasă, adică e o densitate și că simți lucrurile mai intens și că te poți pierde în densitate. Ok, da. mhm. Își dorește să experimenteze cu aceste date, cu aceste informații, pentru a avea cât de cât o experiență pentru încarnare. Da, deci clar nu mă mai duc, că am altă cunoaștere, acum nu mai pot să intru și să mă arunc așa fără cunoaștere Mhm, în experimentare. mhm. O să caut și că părți subliminale ca mine, de mei. De asta s-au și dus acolo, rezonat cu Mhm, America, mhm, din de cauza că ei sub. Mhm. dau totemurile și animalele au altă însemnătate. Bine, Cristina, la 3 deschid pentru el un portal experimental de emulare, unde poate experimenta conform datelor care a primit, conform cerințelor, pentru a avea posibilitate și o impuls mai pozitiv pentru încarnare.
1, 2, 3. Poate intra la 3 în portal. 1, 2, 3. Activizez acest portal. 1, 2, 3. Cât timp are nevoie pentru a experimenta? 5830 dacă experimentează și în animale aici, condițiile de aici. Socoate este pentru el important și avea experiență ca animal. Da, ca să înțeleagă Mhm, pământul pe care mhm. umblă. Va fi cu o percepție mult mai avansată. Bine. Da, Voi număra de la 1 la 5, timp în care Sergiu va experimenta timp de 5830 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din acest portal la 3. 1, 2, 3. Cum se simte? bine, Mm, puțin amețit. Zice că e puțin dezgustat de energia asta, e așa grea pe pământ, cumva. mhm. Nu e învățat să experimenteze în 3 sau în 4. A avut careva experiențe cu energii mai avansate, mai ridicate. Da, a venit din 7-8 Mhm, mhm. și Bine, a coborât așa direct în 3. mhm. Își dorește să activizeze toate experiențele pe care le-a primit în portal pe linia lui temporală. Da, Bine, la 3 activizăm aceste experiențe. 1, 2, 3. Sincronizăm aceste experiențe pe linia lui temporară în trecut, prezent, viitor. 1, 2, 3. Este mai decis, mai liniștit pentru a intra în spațiul Terei. da. Bine, iar ne luăm rămas bun de la el, îi urăm experimente benefice pentru el, pentru spiritul lui și la 3 plecăm aici și acum. 1, 2, 3. Cristina, cum îl vezi pe Sergiu? Ok, mai are anumite amprente de la tot felul de animale Mhm. și a hibridizări. Hibridizări. Mhm. Mai este acest șarpe înaripat, Da, acest vultur. mai multe amprente, dar nu simt că are ceva în câmpuri. Amprente doar din punct de vedere informațional, da? Mm. Ai un fel de hibridizare și nu-mi dau seama ce fel de hibridizare e cu el, cu încă altă parte subliminală a unor animale îmbinate. Întreabă pe Sergiu. Această hibridizare a fost efectuată de însuși el pentru a experimenta sau a Da, fost zice că da. socoate că este prielnică pentru dânsul această hibridizare? Deci, La început, da. Acum nu mai cred că ideea e așa de bună. Fiindcă o sfârșit nu se înțelege cu oamenii. mhm. Întreabă pe Sergiu, aș vrea să fac careva schimbări pentru a nu mai fi hibridizat, pentru a putea fi mai în relații mai bune cu oamenii, ai percepe mai bine. Da. Mm. Da. Bine, mergem la 3. Pe linia lui temporar în acel moment când o lua decizia de a se hibridiza,
1, 2, 3. Așa. Da. Cine este el? Ce animal e? Ah, ok, noi cu un urs aici. Hibridizarea în pădure o chemat spiritele. Vrea să fac un fel de meditație, invocare, Mhm. dar au murit prin a fi omorât de urs, prin urmare hibridizat. Și i s-a îndeplinit dorința, adică și-a manifestat o hibridizare, ce-a vrut el în felul ăsta. Au luat careva caracteristici de a ursului, benefici Da, pentru el, le socotea că poate fi benefici. da, da, nu mai era atât de vulnerabil, era, nu-și gestiona emoțiile. Ok, el rezonează mai mult cu animalele, nu înțelege emoțiile decât prin prisma lor, care sunt și intense brute oarecum, fiindcă au un egregor comun, Mhm. au o minte comună, durerea se transmite. De asta l-a și prins în felul ăla la început. Mhm. Da, Cristina, mergem la 3, la cel început al lui, pe Terra. 1, 2, 3. În acel moment care el deja este pregătit pentru încarnare, adică mai înainte. după ce a avut norocul de a se face cu cunoștință, Mhm. noi, îl întrebăm pe Sergiu, își dorește să experimenteze mai mult ca să vadă diferența dintre experimentele ca animal și experimentele umane. A face o diferență foarte bine determinată, de a alege precis ce vrea el să experimenteze pe Terra. Da, cu un câmp emoțional dezvoltat, un uman întreg, ar vrea să facă experimente, că acum iarăși a făcut schimb de informații, Mhm, eu zis, eu dat un update ce s-a întâmplat, mhm. un îndos rezultatul legerilor Este și că da, suficient, este suficient această informație sau mai trebuie de a efectua careva update-uri el zice că nu știe. pentru a cunoaște? Este posibil nevoie de un portal de experiment, de emulare. Își dorește? De dezvoltarea câmpurilor, Da. da, în parametri optimi, da. Mhm. Bine, la 3 deschid așa portal experimental pentru el. 1, 2, 3. Poate la 3 să intre în el. 1, 2, 3. Activizează acest portal la 3. 1, 2, 3. Timp are necesitate de a experimenta. Da, 810 ca om. 810. Număr de la 1 la 5, tip în care Sergiu va experimenta timp de 810 încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă la 3 din portal. 1, 2, 3. Ok. O ales mai ferm ce vrea să Da, experimenteze.
pe pământ, e mai bine să fie un uman decât un animal. A zice că sunt un animal practic în două picioare. Zice, acum are ca un roman, are lauri de aur lângă cap, are uh, Mhm. roșie, mantie roșie, Mante roșie. da, și are un sul hârtie și-o luat, și-o dat doctoratul. Își, își dorește activizația aceste cunoștințe, experiențe pe linia lui temporală. Da, se simte încrezător. Bine, la 3 le activizăm 1, 2, 3, sincronizăm pe linia lui temporală toate aceste experiențe în trecut, prezent, viitor, 1, 2, 3. Ne luăm rămas bun de la el la 3 și suntem aici și acum. 1, 2, 3. Scanează încă o dată frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul lui Sergiu. 1, 2, 3, Zero. 0. Mhm. Ce înseamnă panglica roșie, nu? Am dat high five acum amândoi. Da, Bine. Deconectează la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Cristina, scanează cum frecvența tuturor dezincarnaților din câmpul lui Sergiu. 1, 2, 3. am 18. 18. Păi, Dezincarnați. da, dar el îi menține ca și cum s-ar gândi nostalgic, puțin așa la ei din când în când. El pare rău că nu mai El îi ține cu gândul amintire, lui, da. Da, alimentează legăturile astea. da, Sunt oameni dragi pentru el. da. Ce-a fost mamă, tată, părinți, Mhm, sori, mhm. frați, bunici. Deci că știu, nu m-am îndurat până acum. Are nevoie de mai multă informație. Deci că nu, pot să Mhm, scutur. Deci că știu, pot să fac portal. Să scutură cumva un portal mhm, de ei. De zice la revedere. mhm. Le poate oferi câte o sferă de energie la fiecare, la 3, 1, 2, 3, și a rămas Da, bun și îl lasă să plece la 3, 1, 2, 3. da, s-au dus. Mhm, S-au foarte ridicat. bine. Mai scanează o dată această frecvență la 3, 1, 2, 3, Nu, zero. 0. Cristina, Da. deconectează la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor loviturilor magice, a tuturor influențelor magice, a tuturor formelor de gândire negativă programate în programe magice negative. 1, 2, 3. Da, în prezent 3. 3. 3 3. lovituri magice, da? Da. Ca 3 frunze arse 3. trimise cu fum. Trimis fum. Mhm. Sunt niște rămășițe sau sunt încă active aceste lovituri? Altele noi. Saltele noi. Da. Celelalte erau mult mai multe. Pe linia cealaltă Mhm, mhm. era plin. Bine, la 3 invităm în fața noastră pe toți cei 3 autori a loviturilor. 1, 2, 3.
Ok. Mătușa. Mătușa. Da, o tămăiat o plătit slujbe, o plătit. O tămăiat. O plătit slujbe pentru Îndepărtarea lui. îndepărtarea concretă a lui Sergiu de Familie, dezbinare, din loc în care stă. a fost această magie făcută în casa unde stă, casa cumpărată, Da, mi pare că ce-o trimis, a ajuns, da, acolo. ce-o trimis, au ajuns. O trimis această... Nu a fost făcut înăuntru, nu a fost Mhm. trimis din afară. A fost trimis prin careva persoană sau prin careva... Care e metodica de a transmite? O programă magică, o lovitură magică. Deci e făcut actul, după care în energetic se găsește frecvența potrivită pe programare în el, în aspectele din viața de zi Mm. cu zi. Unde este mai slab, acolo amplifică și îl face să citeze ca un ou, când crape un ou. El rezonează cu aceste lovituri. Doar atunci când rezonează, doar atunci acționează asupra lui, da? Da, în special, dacă nu este pe frecvență joasă, atunci se Se amplifică. Cât activează. e sus, dar nu poți să-l atingă nimic. Din ce cauză prezența mătușii și a fiicei ei declanșează la Sergiu stările? Se Înainte activiza... pe lumea, pe linia cealaltă. Mhm. Pe linia cealaltă era karma și erau Karma. entitățile care lega pe el, îl lega și entitățile mătușii și Mhm, averșare mhm, făceau să-l bată, gen, îl băteau în continuu mhm. în metafizic. Cristina, observă la 3 care este modalitatea, cum a fost efectuat ritualul sau cum a fost, este un ritual bisericesc amplificat prin energiile bisericești, Da, au mai fost și la o babă. o mai fost și la o babă, Da. Și baba a făcut ritualul noaptea, nu, lună plină. pe luna Și plină. pe lună plină și pe noi de 2 ori l-a descântat, o acționat. Descântecele care au fost aplicate și-au jucat și ele careva roluri. Pe linia cealaltă, da. Pe linia cealaltă îi deschidea câmpurile și îi aducea tot felul de dragi în câmpuri. Mhm. Ea a fost aplicată prin hrană, programele. Prin haină, prin privire, prin mâncare, Mhm. prin pas, prin glas, prin Prin uh, toate modalitățile. păr, da. Bine, Cristina, la 3 invităm în fața noastră pe acea tușă, pe acea băbuță care ai făcut și pe mătușa Emilia. 1, 2, 3. Ok. S-au prezentat. Da. Conștientizează faptul din ce cauză sunt invitate. Nu așa ce nu tu să ne spui nouă, dar din Mhm. moment ce se uită unul la alta, da, e clar. Uh, Nu au Băbuța decât care a lucrul ăsta în comun. efectuat ritualul A fost conștientizează, plătită. a fost plătit, dar ea conștientizează faptul că a fost depistată și conform legilor magiei, ea cunoaște legile magiilor? În legile de magiilor de care vorbești, Da. nu sunt aceleași ca cele ce țin de demoni și dragi. Um, Niște energii pe care le
se joacă oamenii ăștia Să joacă vrăjitori, oamenii. așa, dar ce vorbești tu la un nivel mai înalt universal de a mânui energia. Bine, Cristina, la 3 închem aspectul meu, Da, cel mai puternic, mag, da, 1, 2, 3. Dorește să-și retragă toate magiile sau vrea să fie nu știe lipsită, păpuț acum nu să-și știe. retragă, nu, odată ce o dezlănțuit, zice că e în mâna cerului și a iadului. Mhm. Bine, atunci o voi face eu, dar la 3 ea își extrage, ele își extrag amândouă toate energiile negative care le-au aplicat asupra lui Sergiu, toate programele, la 3. 1, 2, 3. Da, au venit în palele. Mhm. Acum, aceste programe vor fi declanșate asupra lor cu forță înzicită. La 3, 1, 2, 3. Așa, La 3 formez un filtru din materie absolută între Sergiu și ele. 1, 2, 3. Sergiu cheamă toate energiile lui care au fost extrase de așa, ele, da, care sunt filtrate și nimeresc la Sergiu. 1, 2, 3. da, și l-au luat înapoi. Mhm. La 3 arunc într-un portal deschis. Anihilator 1, 2, 3. Închid portalul la 3, 1, 2, Da. 3. Acum pot pleca. Le deschid un portal pentru fiecare. 1, 2, 3. Pot pleca. La 3 se prezintă cine a efectuat acea lovitură, una din lovituri, altă lovitură. Mai este cineva? Nu mă arăt, te rog. La 3 apare în față autorii loviturilor magice care au rămas. 1, 2, 3. Ok, popa dai drac. Opa, dai drac. Au rămas o citi foarte rapid energia. Zici că nu trebuie să spui de 2 ori. Știu ce trebuie O să fac. înțeles, da? Da, și-a adunat în pălărie toate alea. Deci că Este... pot să plec. Nu, Mulțumesc. nu pleca, trebuie să întorci energiile care le-ai. Deci, sigur, La poftim. 3 formezi un filtru din materie absolută. 1, 2, 3. Acum declanșezi întoarcerea tuturor energiilor care au fost selectate de la Sergiu, care se filtrează și se întorc la el. 1, 2, 3. Da, Mhm. Arunc acest filtru la 3 în portal de dezintegrare 1, 2, 3. Închid portalul la 3, 1, 2, 3. Acum deschid un portal pentru Drăgușor și poate pleca. 1, 2, 3. nu mă bine, nu. Mhm, mhm. Cristina, mai scanează o dată frecvența tuturor lucrurilor magice. La 3, 1, 2, 3. Ok, nu mai are doar Mhm. Urmele gol. are niște Da, da, amprente, da? da. La 3, deschid un flux din frecvența absolutului, care va spăla toate amprentele, toate urmele energetice negative. 1, 2, 3. Ok. Așa. Se inițializează câmpul lui Sergiu.
Mhm. Până la saturație. Așa. Acum deconectează-te de la această frecvență. 1, 2, 3. Da. Scanează acum frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertoarelor de orice tip și orice scop. 1, 2, 3. Nu are, are un fel de pic spană care își scrie el. Este un chip propriu Da, vine informația că da. care E este o pană. Ok, el a făcut legăturile cumva de-a lungul încarnărilor, cum invocă lumea spiritele animalelor, că poate să scrie energetic, să-și scrie calea. scrie pentru invocare numele și își Nu scrie scrie scopul, scenariul lui. scenariul lui. Dar Și asta. totuși, pana asta nu e din energie proprie, e din afară. Mhm. El conștientizează că el poate forma o punte dintre el și sursa care, Acum am văzut-o conștientizat cu treaba cu un ritualurile cu veșle. Au început să vadă și au zis că nu îmi fac una din energia mea, putem să o Mhm, aruncăm. mhm. La 3 deschide un portal de anihilare 1, 2, 3. O poate arunca un portal la 3. 1, 2, 3. Închid portalul. 1, 2, 3. Acum el își poate crea, își poate forma oricare instrument, oricare instrument propriu, doar de energiile proprii. Așa o să fie mult mai Da, favorabil. Bine, deconectează de la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Și acum scanează frecvența tuturor entităților parazitare, astrale, fără inteligență. 1, 2, 3. da, are cum au câinele un fel de purici la pene din cauza la Are pana respective. purici, dar n-are pene, da? Da, Mai are nevoie de aceste, nu are, nu era conștient era de conștient. îi dădea o iritabilitate pe corp. Mhm. Simțea un deranj. Își dorește să se elibereze de aceste mici vietăți. Da. Care este frecvența lor proprie? -34. Minus 34. Spune lui Sergiu că poate aplica el un șoc frecvențional de frecvența plus 34 pentru a vedea cum se poate libera de aceste entități parazitare. O poate face la 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E ok, e overkill. Da, s-a dus. Bine, la 3 deschidem un flux din frecvența absolutului energetic. 1, 2, 3. Se spală toate resturile informaționale negative. Așa. Se Da, energizează. Bine. Cristina, da, scanează chakrele lui Sergiu la 3, care este starea lor. 1, 2, 3.
100, ok, 101, 102. Le are prea deschis, prea, Mm, prea. da. Este Mm. ceva energii animale amplificate. Întreabă pe Sergiu, își dorește exagerată energia? Nu, nu Nu. știe neapărat cum să Mhm, facă în echilibru. mhm. La 3, echilibrează toate energiile în toate chakrele și le sincronizează. 1, 2, 3. Ok. Mhm, O mai încetat, nu se rotesc atât de tare. mhm. Cristina, Da. extragem la 3 copilul din Sergiu, acel mic, acel speriat, acel 1, 2, 3. Este un copil de 13 ani, dar nu este speriat. Nu este speriat. Este încrezător. Mhm, Normal, sănătos, dezvoltare, iubit. mhm, El e mândru Sergiu e mândru de copilul lui. mhm, Mm, nu se teme. mhm. Are ceva programe negative, acel copil din el. Nu. Mhm. Bine, Sergiu îl poate cuprinde, îl poate încredința că este tot timpul cu el și tot timpul sunt în relații extrem de bune. Da. Și el la 3 rămas bun de la el. 1, 2, 3 și îl introduce înapoi. La 3 vizualizează copilul din el, din linia temporară veche. 1, 2, 3, Erau 28 28 de înainte. copii. Da. Mhm. Fiecare cu traumele lui, da? Mhm. Bine. Întreabă pe Sergiu, își dorește linie temporară veche? Îmi zice că nu-mi doresc să mai existe. Îmi place ce am acum, îmi place Mm, cât de echilibrat sunt. mhm. Își poate extrage Mhm. doar experiențele din acea, Da, mai înainte ca cu filtru. da, își poate plasa un filtru la 3, din materie absolută o formează 1, 2, 3, apoi extrage din linia temporară veche toate experiențele trecute prin filtru a 3, 1, 2, 3. Mhm. Stai că e un filtru atât de gros încât nu trece nimica ce a făcut el. Um, nu știi ce să iei înapoi. La 3, Sergiu, acest filtru va fi de densitatea optimală pentru a lua cele mai importante experiențe pe care le socoți tu importante pentru tine. La 3, 1, 2, 3. Acum extrage prin acest filtru toate experiențele tale necesare din linia temporară veche. La 3, 1, 2, 3. Ok, a venit. Era o linie mică, puțină, o luat câteva Mhm. esențe. La 3 deschide un portal de anihilare 1, 2, 3 și poate arunca această linie temporară veche, tot cu filtru. La 3, 1, 2, 3. Ok, place. Eu Închide arunc. portalul. 1, 2, 3. Cristina la 3. Scanează care este starea de conștientizare
până la sesiune, la scala de la 1 la 10 și după și în momentul dat. 1, 2, 3, 3,8 la 3,5, 3,8 maxim fluctua. În 9,5, 9,8. așa. Cristina, din ce cauză Sergiu se simțea foarte, foarte rău când a plecat în Marea Britanie, când a plecat în Franța? Ce se activiza în acel moment? Se conectat la tot locul, la toată energia, el ca pe egregor de animal lua, Mhm, simțea tot. Nu avea nicio reținere din a simți pământul, energiile stagnante. mhm, mhm. Practic, în orice loc unde se afla, el extragea toate energiile negative. Da. Și avea filtru, deci prin lângă asta avea filtru la toate contractele, la entitățile pe care au trecut, pe tot spectrul unei emoții să experimenteze Mhm, intens. Deci, Nu avea nici emoționalul dezvoltat mhm. și pur și simplu Nu știa amplifica. cum să Da, reacționeze la aceste energii. da. În mod normal avea nevoie de niște parteneri, de alții. Când suferi într-un grup de animăluți, nu suferi singur. Mhm, mhm. Ești umăr la umăr cu Mhm. aceleași. Mhm. Cristina, din ce cauză a fost tratat când și-a făcut studiile? Sper, presupun că era un bullying. Foarte mare bullying. Mai deasupra la bullying ce se întâmpla lui acolo. E, avea, erau colegii lui din armată, de atunci, din Hitler, de pe vremea lui Mhm, Hitler. mhm. Era aceeași dinamică și erau aceleași entități care făceau același lucru. Se activizau aceleași energii, Da, aceleași unțele erau. frecvențe joase de... Scenariul se repeta, Mhm, mhm, fiindcă se întâmpla un eveniment, dar el avea punct, el trăia tot ce trăia dincolo. mhm, mhm. Cristina, eu mai rămas careva amprente. Nu, păi are Mhm, totul, mhm, toată linia. mhm. E și dușuit Foarte bine. cu lumină. Cristina, extrage la 3 mentalul lui. 1, 2, 3. La 3, toate programele destructive pentru el se vopsesc în culoare roșie. 1, 2, 3. Nu are programe destructive, le are cumva pe cele vechi, noi. E același format, numai că nu sunt roșii, sunt Mhm, mhm, albe. mhm. Sunt cu upgrade pozitiv, da? Da, prin faptul că gestionează emoțiile altfel Mhm, și care toată experiența nouă. Nu mai are amprentele, nu mai are punțile. mhm. Își dorește să le păstreze, fiindcă le poate gestiona, da? Deci că da, să mai adaug programe benefice. Este alegerea ta, Și cum să fac asta, să iau din mine, să mă conectez iarăși la lumină? absolut. Doar la lumina internă. La Ok, 3 efectuăm împreună acest experiment. Uite, la 3 îți vezi lumina ta internă. 1, 2, 3. Este ca o sursă
din care poți crea și acum la 3 îți formezi o programă foarte benefică pentru tine din această energie. 1, 2, 3. Acum plasezi această programă în mentalul tău. 1, 2, 3. Ok, da, pune lumina peste mental. Mhm. Și o poți activiza la 3. 1, 2, 3. Ok, am pus inteligența, rațiune, discernământ. Mhm. Uite, asta e o lucrare de laborator prezentată pentru tine. O poți aplica când îți dorești. Și că să-mi scot mintea să-mi adaug programe din lumină Da, sau să îndepărtez, le să poți, rescriu. le poți îndepărta, le poți Da, arunca zice că, programele care nu-ți sunt îndeajuns de folos și îți poți crea alte programe. Le poți înlocui sau le poți updates, le faci un schimb total din da, această sursă a ta internă de lumină. îi place, deține controlul prin faptul că el își pune, își scoate, pune, adaugă, îl Mhm, controlează. mhm, Nu depinde de nimeni, de niciun factor exterior. mhm. Bine, la 3 plasează mentalul la loc. 1, 2, 3. Da. Extrage emoționalul la 3. 1, 2, 3. Acum toate emoțiile negative, destructive, se vor vopsi în roșu. 1, 2, 3. Nu are nicio frică, nicio Mhm, vinovăție, nicio mhm. rușine. Nu se făcut nimic roșu. Sergiu poate să conștientizeze că în acest câmp se află doar emoțiile care sunt generate de careva programe de-a lui din mental. Orice programe negative vor genera emoții negative, așa că este foarte important să aibă programe doar pozitive, atunci va avea și emoții pozitive. Deci, dar nu, nu zice că se mențin doar așa, că se panichează dacă încearcă să um, respingă ceea ce simte negativ. Cumva, că doar din cauza că trebuie să rețină pozitivul ca program, Mhm. gen să nu respingă celălalt, ci să-l înțeleagă cumva. Își, își dorește o experiență pentru a putea aprecia și a da o caracteristică la tot ceea ce vede, ce percepe. Zice că nu e nevoie. Nu e nevoie. Conștientizează că doar de el depinde cum apreciază, cum o apreciază ca bună sau ca rea. Este doar Da, energia începe poate... în notă, da. Mhm. Totul, noi dăm nuanța, noi o apreciem, noi o vopsim în careva culoare, din cauza că nu o percepem corect. Mhm. Da, și tot ce trebuie să facem este să percepem cum trebuie, cumva să o schimbăm. Da. Da, zice asta și Cristina își cheamă la 3, Sergiu, mama, tata, sora, în fața lui. 1, 2, 3. Acum, din frecvența absolutului, formează câte o sferă energetică. da. 1, 2, 3. Le informează că toate cele ce s-au petrecut în această sesiune
informează cu dragoste, cu bucurie, cu mulțumiri de faptul că sunt alături de el și poate experimenta, poate primi experiență alături de ei. Și la 3 le mână fiecăruia, câte o sferă, 1, 2, 3. Da. Le dă la fiecare ca și un buchet de flori. Zice că astea sunt noile frecvențe, sunt niște trandafiri albi. Așa. La 3 și poate lua rămas bun de la ei și pot pleca. 1, 2, 3. Formează o sferă energetică din frecvența absolutului 1, 2, 3. O informează cu Da. toate cele ce se poate de cuviință pentru a oferi lumii informații despre el, despre starea lui. Da, Așa. Și face. la 3 o expediază. 1, 2, 3. Sfera se mărește în diametru și cuprinde tot pământul. Cristina, la Ok. 3 chemăm în fața lui Sergiu pe Mariana. 1, 2, 3. Da, aproape că nu o recunoște. Aproape că nu o recunoaște. Există careva... Din nou, Uh, Aleni nici măcar nu a avut de face. Bine, bine. Nu a rămas nici o amprentă. Minunat. La 3 poate pleca. 1, 2, 3. Ok. Cristina, la 3 scanăm care este energetica locului unde se află acum Sergiu. 1, 2, 3. Amprente, gânduri, entități care umblă, portale mai puțin activate, Mhm. dar au fost. Sunt la noi curățatul loc. Dezincarnați. Nu? Mhm. Mhm. Bine, Cristina, deschidem la 3 un flux din frecvența absolută care este îndreptat spre această locație. 1, 2, 3. Da. Se spală toate amprentele energetice negative. Se energitizează, se ridică frecvența la maximum posibil. Ok. Așa. Sergiu, conectează microfonul. Da, Poți spune cum te simți. mai ușor. Cred. Ce întrebări ai la moment? Eu am vrut să mai adaug ceva de la... Spune. E momentul când poți să dai întrebări. Eu am vrut să adaug ceva, nu să dau întrebare. Da. Adică în 2023 eu m-am dus la bunica, acolo unde locuiește și mătușa și Mariana. Mhm. Bunica avea nevoie de ajutor, clar că e singură, nu Mhm. Mhm. poate merge, are un picior operat, că să-i fac focul. Mhm. Pe vreo... Adică eu m-am dus să-i fac lui bunica focul, dar mătușa a spus că să-mi dă așa ca o mulțumire 4.000 de lei pe lună, adică a trimite din Germania. Și eu cât? O lună jumătate, mă timp că am ajutat, am făcut focul, ajutam tot ce ne-a spus, adică mai facem și curățenie. Mhm. Într-o zi bunica era foarte curiată pe mine și îmi zice că și cu bardacul ăsta la mine în ogradă. Ți nu ți rușine?
Și m-am spărat, adică au țăpat, adică că trebuie să și ordine. La mine acasă nu facem curat. Era timp de iarnă. Și eu am spus lui bunica, bunica, dacă așa de tare vrei, eu vin și amuia iarna și să săp în grădină, dacă vrei. Dar dar eu nu, că nu trebuie, nu trebuie. Și la un moment dat că tu trebuie să săpi, că e râs la mine în ogradă, că nu știu acolo, nu ne-a plăcut cum s-a Mhm. comportat cu mine. Și eu m-am dus, dar așa de tare ne-a stricat energia că de la decii m-am dus pe jos până acasă. Asta e o 40 de minute, 50 de minute, până acasă pe pământ. Pe Mhm. jos, așa de tare ne-a stricat energia. M-a sunat mătușa și că și s-a întâmplat, că nu știu acolo, că într-adevăr nu ești atent, că mătușa care e cu energie, Da, care da. că nu ești atent, că așa nu stă acolo. Și eu m-am infuriat, am spus că măi, nu ne trebuie nici bani, eu am venit cu dragoste să o ajut pe bunica, că să-i fac focul, că cu dragoste am venit, nu pentru bani. Matale ca o mulțumire vreau să ne faci, o mulțumire că și ne-ai dat 4.000 de lei. Și din ziua așa când am vorbit eu cu mămătușa, peste o zi, două, au venit în Moldova cu verișoara. Și de atunci am început să vină. Verișoara nu vine Mariana, verișoara cu mătușa, nu vineau în Moldova deloc. Și de atunci, ați vrut ceva să spuneți? Nu, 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 nu. E clar, e tot e clar. Am vrut pe Cristina să vadă ea cum vede toată situația în care se Nu mai petrece. este. Nu mai este valabilă să ars totul. Aceea linie de acum nu mai este. Asta a fost clar, intenția ei, interesul ei foarte clar. Interesul ei este pe casă. Da. Asta a fost. Și tu ai fost pur și simplu îndepărtat de la, prin magie. Acum nu mai funcționează asta. Da, Tre- Doamne. trecutul s-a modificat. Tu l-ai modificat. Ai înțeles, Sergiu? Asta. Da. Ai altă întrebare? Dar la moment nu am întrebări. Mhm, mhm. Dumneavoastră ați vorbit cu Cristina, dar eu nu toate le-am înțeles. Bine, oricum, nu e important. Nu e important asta, da? Nu, oricum o să le afle. O să le afle. Să le afle, o să le privești, o să mă întrebi, eu o să-ți lămuresc tot ce-a fost, cum a fost. Eu o să-ți Mhm. lămuresc, evident că nu poți toate să le... Cristina, scanează încă o dată care este starea lui acum. La 98 să procesează bine. Care este perioada de Metabolizare. metabolizare? El pentru el 3 luni, în jurul lui tot ce se schimbă ia un an și Mm, 7 luni. mhm, Gen ca să miște într-o roată mult mai mare locurile, mhm, să iasă din toate tiparele, îi trebuie mult o perioadă mai îndelungată să așeze. Nu e numai el, e în co-creație, dar ce țin de el, îi ia mhm. 3 luni. 3 luni. Da. Schimbările personale, care la tine sunt 3 luni. Schimbările care este din jurul tău, unde ești implicat și tu, este de o durată mai mare, un an jumate, 2. Schimbările ce ține de mine, asta 3 în ce? luni. Adică până Schimbări, să ne revin cu... da, revenirea totală, dar în jurul tău am lucrat pentru tine, n-am lucrat pentru cei din jurul tău. Asta e. Da. Ce e legat de tine, cu cei din jur, este perioadă mai lungă. Nu e nimic valabil din ce era înainte, Da, orice se zice. trecutul deja e schimbat. Da. Nu mai, nu trebuie să mai ți aduci aminte de trecutul cel care l-ai schimbat. Mhm. Este schimbat totalmente. Totalmente. Este altul. Trebuie să gândești din ziua de astăzi. Sunt nou născut, într-un fel. Da, da. Foarte bine ai spus. Ești nou născut. Cristiana, întreabă partea subliminală a lui Sergiu.
Dacă mai putem face pentru el în această sesiune ceva, ce își dorește el? O legătură Um, cu spiritul lui? da, un duș de lumină cu el. Bine. La 3, el expediază din internul lui, din sursa lui proprie, care este doar un mic portal de la sursa cea supremă, un flux energetic către sufletul lui, la 3, 1, 2, 3, așa, lărgește acest canal, lărgește până la maximum posibil, și primește un flux ca răspuns de la sufletul lui către el. Da. Cristina, extrage sufletul. Sunt careva programe plasate în el, destructive? Nu, din câte îmi dau seama, nu. Nu. Mhm. Cristina, extrage ADN-ul lui la 3, 1, 2, 3, scanează ADN-ul lui. Mai are ceva sectoare din animalul cel străvechi? 0,2% ca origine. S-a transformat mai mult om acum. Mhm. Aceste 0,2 sunt necesare ca o memorie pentru Da? el? Mhm. Îi face parte din drum. Adică și cum devine 0, ceva în momentul în care îi extragi toate amprentele, datele, toate. Mhm. Își pierde și aptitudinile pe care le are. Își pierde, nu ca aptitudine, își pierde modalitatea de a le Aici, folosi. dar ea poate fi accesată mai încolo, ea poate să, după ce iese de aici, de pe planul ăsta, poate să-și refacă ADN-ul cum dorește. Mhm, mhm. Bine. Plasează înapoi. Întreabă-l acum pe partea subliminală a lui Sergiu dacă mai putem face ceva pentru el. Nu. Nu. Sergiu, tu mai ai careva întrebări? Da, interesant. Dar ce, o să mai pot duci psihotare? Sau întrebare Cristina, așa? Cristina, la 3 mergi la distanța de o jumătate de an pe linia temporală lui Sergiu. 1, 2, 3. Cum îl vezi pe Sergiu? Da, în afară. Cumva, desprinzându-se de karma, de contracte, nu mai rezonează la fel de mult cu locurile în care se află, cu familia asta. Îi, pur și simplu, o dorit un început nou, să cunoască, nu că vrea el să cunoască pe el, cu Mhm. energiile bune, nu să stea acolo tot să simtă acaparat. Și atunci a luat decizia să plece. Este plecat. Da. Cum se simte? Este încrezut? Da, degajat, detașat. Mhm. Nu controlează totul fiecare aspect, dar se simte în siguranță, Are, simte că are un pas înainte, are un viitor înainte. are un serviciu? Viziune. Da, are. Îi aduce toate cele necesare pentru a fi satisfăcut. Da, are și bani, are și timp liber, Are și o prietenă. are o fată de care îi place, îi face curte. Și are și răspuns la ea. Mhm. Să-i urăm numai bine, un drum
lung, minunos și fericit. Și la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3.